aprind luminile în sat. Hristos a înviat! Adevărat a înviat! În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Cinstiți părinți și iubiți frați și surori în Domnul. După datină, scris am și anul acesta o scrisoare către toți aceia care îl iubesc pe Hristos. Din această scrisoare am să vă citesc o parte și dacă socoti că vă este de folos sufletesc, am să, prin frații de aici, cred că vă voi putea da la fiecare una integrală, pentru că nu vă știu adresele la fiecare. Dacă v-aș fi știut adresele la fiecare, poate vă trimiteam prin post. Iubiți frați și surori în Domnul, cu ajutorul Bunului Dumnezeu am săvârșit în pace calea postului, la capătul căruia am găsit mormântul gol al Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Oare aceasta să fie răsplata celui ce postește? A celui care se luptă cu patimile sale? A celui care iubește și iartă, mângâie și hrănește pe cel sărman? Aceasta va fi cununa luptei cu păcatul și cu patimile? Un mormânt gol și un giulgiu zăcând? Ce vom răspunde semenilor și fiilor noștri? Mamă, după atâta nevoință îți va spune fiul tău, doar cu atât ai fost răsplătită, după un post așa de lung, cu un giulgiu zăcând? O, fiul meu, o, fiii mei duhovnicești, darul pe care l-am primit este învierea lui Hristos, învierea noastră,
veșnicia noastră. Astăzi Hristos ne-a scos pe toți din mormântul timpului și ne-a așezat pe aripile veșniciei. Dacă în urma păcatului Adam s-a dezlegat la moarte, prin învierea lui Hristos s-a dezlegat la viață. Învierea este darul acestui mare praznic. Acesta este praznicul unui nou răsărit a zilei a 8-a, care nu are doar răsărit. De astăzi, iubiți credincioși, nu mai este nici luni, nici marți, nici miercuri. De astăzi nu există decât ziua învierii, o zi care are răsărit și nu apune niciodată, pentru că soarele acestei zile este Hristos și nu soarele care ne salută și ne mângâie cu razele Lui în fiecare dimineață. Soare ce se va stinge. Hristos ne-a scos din mormânt și din moarte și ne-a dus cu El în acest răsărit veșnic. Pentru noi s-au stins soarele și luna și a răsărit unicul soare, Hristos. Hristos este luminătorul acestei zile neînserate, ziua a 8-a. O soare, de acum tu poți să te odihnești, căci a răsărit un nou soare care va lumina veșnicia și așa vom trece de la heliocentrism la cristocentrism. Iubiți credincioși, cum vom prețui acest scump dar, învierea? Pentru unii acest dar înseamnă revărsarea iubirii lui Dumnezeu peste noi, este întoarcerea la Tatăl în tainicul rai al iubirii lui Dumnezeu. Alții ar fi dorit ca mormântul să fie rămas pecetruit și lespedea de piatră să închidă pentru totdeauna iubirea care s-a jertfit pentru noi. Însă n-au știut că iubirea lui Dumnezeu răsare și rodește chiar și din piatră. Omul a semănat iubirea pe Hristos în piatră, știind că tot ce se seamănă în piatră moare. S-a înșelat căci iubirea lui Dumnezeu copleșește orice stâncă, iar stânca, decât să lăcrimeze, mai bine crapă. Din stânca de pe Golgota, unde a fost semănat Hristos Domnul, a răsărit soarele dreptății. O, tu stâncă a Golgotei, cât de mult l-ai iubit tu pe Hristos! L-ai primit în tine pe bobul de grâu cel dumnezeiesc, de unde a răsărit din pacea și lumina veșnică acestei lumi. În rai, Adam a fost oprit să mănânce din pomul vieții, noi suntem chemați să mâncăm din rodul crucii, cea care l-a rodit pe Hristos euharistic, căci crucea a rodit viața.
Hristos este lumina la care vedem creația lui Dumnezeu. Lumina soarelui este doar o palidă umbră a luminii învierii lui Hristos. Nu soarele, iubiți credincioși, ne arată nouă creația lui Dumnezeu, ci lumina învierii. La acea lumină vedem noi tot ce a creat Dumnezeu. Învierea este darul Dumnezeu făcut, omul este darul iubirii desăvârșite a Preasfintei Trăimi. Este darul vieții veșnice și a nemărginitei responsabilități. Învierea înseamnă iubire, dar și responsabilitate. Cei care refuză iubirea și responsabilitatea ar fi dorit să găsească și astăzi mormântul străjuit de ostași. Dar iubirea nu poate fi pusă sub strajă. Ea nu poate fi înlănțuită sau întemnițată. Iubite frate creștine, dacă ai primit astăzi darul învierii, păstrează-l ca pe cel mai scump odor, căci în el se află nimbul vieții veșnice. Responsabilitatea veșniciei este greu de dus și de împlinit. Pentru unii, iubirea este cea mai mare povară din viața lor. Repet, pentru unii, iubirea este cea mai mare povară din viața lor. Dar pentru cei ce se împărtășesc din iubirea lui Hristos, iubirea înseamnă viață și bucuria în Duhul Sfânt. Moise a lovit cu toiagul în stâncă și a izvorât apă, salvând astfel poporul lui Israel în pustie. Hristos a lovit și El în stâncă, dar din care a izvorât lumină și viață veșnică. Doamne, lovește și în stânca inimii mele și fă să izvorească din ea iubirea față de Tine și față de frații mei. Învierea izvorăște din jertfă, jertfa izvorăște din ascultare, iar ascultarea din iubire. Tatăl a trimis în lume pe Fiul Său unul născut ca să-l izbovească și să o scoată din tunericul păcatului. După înviere, contemporanii lui Iisus nu-i mai pronunțau în acest fel numele, ci îi spuneau: Înviatul din Nazaret. Nu-i mai spuneau Iisus, ci îi spuneau Înviatul din Nazaret. Pilat a poruncit să se scrie pe o tăbliță vina lui Iisus. Iisus Nazarineanul, regele iudeilor. Oare, după învierea lui Iisus,
n-a dat poruncă unui scrib să dăltuiască în piatra de deasupra mormântului aceste cuvinte? Aici a fost pentru 3 zile mormântul înviatului din Nazaret. Așa a rămas în popor numele înviatul din Nazaret. Înviatul din Nazaret ne-a lăsat și nouă darul învierii, dar pe care unii îl primesc cu bucurie, iar alții încă mai stau și azi la cumpănă. Însă aripa veșniciei a atins și pe ei. Rămâne doar mila lui Hristos, care să răstoarne piatra de pe inima lor. O inimă de sub piatră, greu și cu amar, vei plânge odată. Iubite frate creștine, nu lăsa ca la umbra vieții tale să crească doar nostalgie. Era primăvară la Ierusalim și pe Golgota înfloriseră 3 cruci. Hristos pe cruce și-a întins mâinile celor 2 tâlhari. Voia să se împace cu ei și să-i tragă și pe ei la Tatăl, dar numai unuia nu i-a fost rușine să-i întindă mâna răstignitului. Pe acela, în aceea zi, l-a trecut în paradisul pierdut al lui Adam. Un tâlhar a căzut pe cruce, altul s-a mântuit pe cruce. Ce mare taină! Iubirea deschide șirul Sfinților cu un tâlhar. Iată ce poate face iubirea dintr-un tâlhar care se pocăiește. Un sfânt. În biserica aceasta, privindu-vă fețele, nu există niciun tâlhar. Decât am văzut stăpânul tâlharilor, însă dacă un tâlhar pocăindu-se a deschis șirul Sfinților în Împărăția lui Dumnezeu, cu atât mai mult, frățile voastre, care n-ați tâlhărit pe nimeni, aveți nădejde că veți intra în Cartea Sfinților. Doamne, în iubirea Ta și tâlharii pot ajunge sfinți. Iubite frate creștine, chiar dacă ai făcut păcate precum tâlharul de pe cruce, prin spovedanie cu lacrimi și adâncă pocăință, și tu poți fi astăzi cu tâlharul în rai. Oare de ce ne este greu să dăm mâna cu răstignitul? Pentru că este plină de sânge și străpunsă de piroane? Numai rănile și sângele lui Hristos ne pot vindeca rănile noastre. Ostașul a împuns cu sulisa coasta sa ca din ea să ne recreeze pe noi, așa cum din coasta lui Adam a făcut-o pe Eva. Dumnezeu din coasta lui Adam a făcut-o pe Eva, iar acum prin lovirea cu
sulița coastei lui Hristos, ne-a recreat pe noi pentru înviere și pentru veșnicie. Iată pe Eva din coasta lui Adam și noi din coasta lui Hristos. Suntem neam de sânge cu Hristos. Acesta este gradul meu și al tău de rudenie cu Hristos. Rudenie de sânge. Rudenie de sângele care a curs din coasta lui Hristos. Din coasta s-a ne-a hrănit Hristos cu apă și cu sânge, ca să nu mai fim pradă morții. Erau apa și sângele vieții veșnice. Veniți, iubiților, și gustați în acest izvor ce curge din coasta lui Hristos. Crucea ne însoțește și la mormânt. Ea dă mărturie despre noi că am fost oameni ai crucii, ai jertfei. Oare ce va spune trecătorilor crucea ta, iubite frate creștine? V-ați imaginat vreodată, iubiți credincioși, că veți fi sub țărână, nu veți mai putea grăi și doar rămâne crucea care să dea mărturie despre noi? Oare ce vor zice cei care vor trece pe lângă crucea noastră? Oare vor zice a fost un om al lui Dumnezeu, un om al bisericii, al credinței? Sau va spune, vai de cel ce zace la umbra crucii acesteia? Crucile într-o zi s-or face stele și vor avea îngerii grijă de ele. Va fi o mare galaxie, un univers, galaxia crucii. Nu le luați copiilor, iubite mame, darul crucii. Iubită mamă creștină, nu uita că patria începe pe brațele tale. Brațele mamei sunt cea mai dulce patrie. Lăsați-i pe copiii voștri să trăiască o clipă în cea mai dulce patrie, în cel mai sfânt pridvor al veșniciei. De pe brațele voastre, iubite mame, se zboară în veșnicie. Hristos pe cruce a atins infinitul durerii omenești pe care l-a frânt pe Golgota. Hristos ne arată că moartea nu este ultima speranță a omului. De acum moartea a fost scoasă afară din infinit. De azi viața aparține veșniciei, iar timpul nu mai stinge veșnicia. Omul își trăiește viața pe pământ între două dangăte de clopot. Între timpul istoric și veșnicie.
între naștere și înviere. Învierea este damătul ce ne trece din moarte la veșnicie. Moartea este locul pe unde noi scăpăm din această viață în veșnicie. Nu-i altă cale pentru a trece de aici dincolo. Aceasta este cărarea pe care a călătorit și Hristos. În calea sa spre Tatăl, Hristos s-a întâlnit cu moartea, care nu voia să lasă să se întoarcă la Tatăl. Dar a lovit-o cu sabia jertfei, cu crucea sa, învingând-o ca să putem trece și noi la Tatăl peste moarte călcând. Astfel moartea a căzut din infinit. Iubiților, grăiți în aceste zile de sfântă prăznuire în cuvinte duhovnicești, presărată cu vestea care a întors lumea din întuneric la lumină. Iubite mame, creșteți-vă pruncii în lumina învierii lui Hristos și nu-i lăsați pe seama celor care încă nu s-au trezit din noaptea minții. Aceia sunt care nu mai doresc să fie religie în școală, aceștia încă nu s-au trezit din noaptea minții, că cei ce se luptă cu Dumnezeu au o gândire cu sumă zero. Ei vă îndeamnă să evadați din lumină. Iubite surori, duceți copiilor de aici, din fața Sfintului Altare, vestea cea bună pe care au auzit-o și femeile mironosițe, Hristos s-a înviat. După înviere, s-a creat în lume un nou alfabet de gândire. Cuvântul înviere creează noi catedrale ale Duhului, în care se prăznuiește Dumnezeu cel în treime lăudat. Binecuvântat să fie Dumnezeu, că și în graiul nostru românesc a pătruns vestea învierii lui Hristos. Dumnezeu a binecuvântat limba noastră română, din care a făcut un sanctuar, unde nu putem intra decât cu smerenie și cu respect. Pe Golgota, Hristos a început rezidirea lumii, întemeind pe cruce biserica sa ca spațiu binecuvântat al veșniciei. Rămâneți, iubiți fii și surori în Domnul, în biserica zidită de Hristos pe Golgota, căci pe aceasta nici porțile iadului nu o vor birui. Femeile mironosițe sunt în fața unei minuni. Ele găsesc mormântul gol și le cuprinde teamă. Iubiților, să nu vă fie teamă de marile minuni pe care ni le pregătește Dumnezeu. Mai spun odată cuvântul acesta. Să nu vă fie teamă de marile minuni pe care ne le pregătește Dumnezeu acestui popor de atâtea ori îngenunchiat în istorie. Femeile mironosițe l-au căutat pe Hristos la mormânt,
și nu l-au găsit. Totuși, l-au găsit printre lacrimi. Nu vă căutați, iubiților, părinții în cimitire, că nu o să-i mai găsiți, ci căutați-i în Împărăția lui Dumnezeu. Sărută crucea Maicii tale la mormânt, dar nu mai căuta acolo. Ea este în Împărăția Bucuriei lui Dumnezeu. Iubiți frați și surori în Domnul, spuneți celor care s-au jertfit pentru libertate aici, în fața acestei catedrale, că deși Timișoara a fost fără de țară în decembrie 89, dar n-a fost nicio clipă fără Dumnezeu. Hristos a biruit și moartea celor care au stropit cu sânge pământul Timișoarei. Iubiților, să împărtășim astăzi seminilor noștri lumină din lumină, din lumina învierii lui Hristos, iubire din iubirea lui Hristos, milă din mila lui Hristos. Mângâiere celor de pe patul suferinței. Hristos să vindece ale lor răni cu scump sângele Său. Pruncilor, bună creștere și înțelepciune, iar celor în vârstă, nădejdea plină de bucuria întâlnirii cu Hristos cel înviat. Tuturor vă doresc să aveți parte în aceste zile de bucuria pe care a avut-o Maica Domnului când l-a văzut pe Fiul Său înviat. Hristos a înviat.